Deci Viorel Barbu stătea mai sus la D1, v-am spus, nu prea trăia cu soția, este adus, el a fost și în casa asta și v-am spus aici, fusese un fel de casă de randevu, fusese fotografiat, deci el fusese fotografiat, a fost avut la mână un timp, să spunem, a fost și mituit, el a fost mituit, să spunem, lui s-a dat scoici, lui s-a dat bani de la facultatea asta de biologie, ca să facă toate porcările astea, că tot am stat să-l calculez pe Barbu ce a fost, a lucrat independent și cu cei doi oameni n-au lucrat independent, au lucrat ca subordonați ai acestor oameni și ai acestui om, Poromnea, din Comitetul Central. Asta a fost cu acești oameni complet monstruoși din familia mea care au făcut asta aici. Deci comitetul de bloc a fost subordonat lor și comitetul de bloc de la C3 și de la C2 era agitația asta extraordinară.